Bun găsit în cadrul rubricii Sfertul Economic. Sunt Mihai Stoicescu, gazda dumneavoastră. V-am obișnuit să prezentăm diverse cariere. Astăzi vă o să vorbim despre audiolog. Invitata mea este Anca Modan, audiolog, psiholog. Bun venit, Anca! Mulțumesc pentru invitație! Ce înseamnă, practic, această meserie? Audiologia este știința paramedicală care se ocupă cu investigarea auzului și cu propunerea de soluții tehnice pentru redobândirea unui auz cât mai bun. Așadar, audiologul este specialistul care se ocupă de testarea auzului și de aplicarea soluțiilor tehnice, proteze auditive, implant cochlear, pentru recuperarea auzului. Sunt câțiva termeni poate neobișnuiți pentru unii oameni, așa că aș vrea să întreb de când poate fi diagnosticată boala aceasta? Pentru că, până la urmă, este o boală, nu? Sau nu este? Da, noi spunem că este o deficiență, practic. Deficiența de auz, în mod ideal, ar trebui investigată încă din primele zile de viață, înainte de liberarea copilului din maternitate. Există screenere de auz, niște aparate mici care pot testa cu titlul de screening auzul nou-născutului, în așa fel încât atunci când părinții iau copilul acasă, deja să știe dacă trebuie să investigheze mai departe, dacă e o problemă de auz sau dacă totul e în limite normale. Să înțeleg că astăzi orice copil este supus unei astfel de investigații sau nu neapărat? În lumea civilizată, așa se întâmplă, din păcate, în România încă nu s-a generalizat acest program de screening. Există doar câteva maternități în țară care fac screening-ul auzului la nou-născut. Există un program al Ministerului Sănătății care se derulează chiar de acum, de la sfârșitul lunii mai, și sperăm ca în următorii 2 ani și în România fiecare maternitate să fie dotată cu screening, cu screener de auz. Da, în cazul acesta, părinții când își dau seama că al lor copil suferă de o astfel de deficiență? Ar fi bine ca părinții să fie atenți dacă bebelușul reacționează la sunetele puternice, de exemplu, dacă doarme atunci când se întâmplă ceva foarte zgomotos în jurul lui, acesta poate fi un semn că nu aude. Dacă atunci când intră cineva cunoscut, mama, de exemplu, în cameră, se întoarce doar atunci când intră în câmpul lui vizual sau încă de când îi aude vocea, adică ar fi bine să fie atenți la câteva, știu eu, astfel de reacții din partea bebelușului. Da. Și ce soluții ar fi pentru o astfel de persoană? Primul pas este testul de auz. Asta ar trebui făcut la o clinică specializată în testarea auzului la copii. Există spitale de stat, există clinici private unde se pot adresa. Și dacă există o problemă de auz, soluțiile sunt în general protezarea auditivă și pentru cei care au pierderi foarte mari de auz, hipoacuzii profunde, există implantul cochlear. Cât de costisitoare, practic, sunt aceste intervenții, să zic așa? Pentru copiii până în 18 ani se poate apela la asigurarea de sănătate și pot primi niște dispozitive incluse în această decontare de la casa de asigurări. Dacă familia dorește ceva mai performant, trebuie să achite diferența între, știu eu, dispozitivul performant și cât oferă casa de asigurări. Iar implantul cochlear este practic gratuit în cadrul unui program național al Ministerului Sănătății. Am înțeles. Pentru copii. Pentru adulți, dacă ne referim și la adulți, există de asemenea posibilitatea să depună un dosar de compensare a unui aparat auditiv. Pentru cealaltă ureche, dacă doresc să aibă un aparat, trebuie să achite dumnealor. Care, la adulți, evident, adulții probabil că își pierd auzul pe parcurs, din varii motive. Care ar fi? Există diferite motive, începând cu traumatisme, evident, accidente, traumatisme barice, adică atunci când, știu eu, scafandrii sau dacă ni se întâmplă să trecem de la o aterizare bruscă. Am avut pacienți care, efectiv, în urma unor aterizări mai violente, au ajuns chiar la implantare cochleară, adică și-au pierdut auzul de tot. Astea sunt cele mai rare, de altfel. Asta și de teamă sau? Teama nu are nimic de a face. Pur și simplu există persoane mai sensibile la diferențele de presiune, nu s-a mai alimentat cu sânge și cu oxigen urechea internă și necroza s-a distrus nervul auditiv.
Dar astea sunt cazuri rare. De obicei, auzul este diminuat cu vârsta, așa numită presbiacuzie. După vârsta de 50 de ani începem și ne pierdem din frecvențele înalte. În urma administrării de diverse medicamente, de exemplu, cele folosite pentru chimioterapie, sunt medicamente care sunt ototoxice, dau hipoacuzie. Antibiotice aminoglicozidice, la fel, provoacă pierderea de auz. Și dacă începem să pierdem cu vârsta sunetele înalte, cum am putea preveni sau ce am putea face noi ca să nu ne pierdem auzul sau să-l menținem cât de cât în limite? În principiu, să ne ajungem la implanturi sau proteze? Da, sau în principiu e vorba de o susceptibilitate individuală, așa cum unii dintre noi ajungem să purtăm ochelari, unii vom ajunge să purtăm aparate auditive. Sigur că un stil de viață sănătos ajută în orice, în menținerea oricărei funcții a organismului. Fumatul determină vazoconstricție și prin vazoconstricție o proastă irigare la nivel cerebral și implicit a nervului auditiv. Știu eu, cam asta e ce putem să facem așa preventiv, să nu stăm în zgomot. Dacă mergem la concerte foarte puternice, la fel poate interveni trauma sonoră. Și să ne testăm auzul după vârsta de 50 de ani, o dată pe an, în așa fel încât să intervenim repede, să nu apară deprivare auditivă. Cât de dezvoltată este, știu și eu, această ramură în economia românească, să zic așa? Pentru că sunt suficient de multe firme care, știu și eu, se ocupă cu protezele în România? Concurența este acerbă? O piață în dezvoltare încă. Nu ne putem compara cu vestul, de exemplu, unde aproape lângă orice magazin de optică există și magazin de proteze auditive. Interesant. Da, deci în țările civilizate cam așa se întâmplă. Sunt una lângă alta, că vine omul și rezolvă ambele probleme. Da. Noi suntem departe de modelul ăsta. Sigur, concurență există pentru că întotdeauna ni se pare că nu avem suficient loc pe piață, dar de fapt e foarte mult loc pentru toată lumea încă. Da. Cum ar putea o persoană cu hipoacuzie sau care, știu și eu, e în curs de testare, să dea de cei care se ocupă cu așa ceva, inclusiv firma? În principiu, atunci când cineva simte că are o problemă de auz sau, în general, la nivelul urechii are o problemă, se duce la medicul orelist. Și de la medicul orelist este trimis pentru testare la audiolog. Cam asta e drumul. După care se întoarce cu rezultatul la doctorul orelist și acesta decide dacă e o problemă protezabilă sau dacă trebuie să ia ceva medicamente și așa mai departe. Sigur, se poate adresa și direct. Adică avem pacienți, de exemplu, la cabinetul nostru care vin direct de pe internet. Au văzut reclama și își fac un test de auz, după care noi îi trimitem spre diagnosticare. Da. Spuneați că există concurență și pe piața românească. Prin ce vă diferențiați față de toți ceilalți? Încă de la început, adică de acum 18 ani de când am început să activez în acest domeniu, am avut privilegiul, încă din timpul școlii, de fapt, de a avea niște burse în străinătate și am avut privilegiul să rămân în contact cu personalități din Europa în domeniul auzului. Cred că diferența este aceea că suntem mereu, știu, updatați, suntem mereu în contact cu ultimele apariții în domeniul recuperării auzului. Mereu, de 3-4 ori pe an, facem aceste update-uri și la casele de asigurări cu care avem contract. Putem deconta pentru orice pacient din toată țara dispozitivele. Asta ar fi un aspect. Un alt aspect este cel legat de faptul că am încercat să facem o echipă empatică față de nevoile pacientului. Nu este un business ca oricare altul în care vinzi, știu eu, orice obiect. Da. Este vorba de sănătate. E vorba de multe ori de copii, de situații emoționale și e foarte importantă această empatie a omului față de pacient. Cu titlul așa interesant, am aflat acum că, de exemplu, în Australia, cei care vor să devină asistenți medicali după primul an trebuie să facă practică într-un azil de bătrâni. Și, efectiv, este obligatoriu. Deci asta, pe timpul primei vacanțe, trebuie să se ducă acolo 3 săptămâni și este acela momentul în care, practic, ei sunt admiși sau respinși să-și continue studiile, tocmai după modul în care își manifestă empatia față de pacient. Interesant. Adică dacă n-ai această capacitate, nu ești, indiferent cât de bun ești academic, ca student, nu ești considerat compatibil cu meseria cu profesia Și probabil pentru că
nu ai de-a face cu cineva care să poate să-ți răspundă la cuvintele tale, pentru că nu aude, nu te aude, și atunci va trebui să faci un efort în plus ca să poți să comunici cu astfel de persoană. Exact, și să-ți pese, practic. De cred că prin asta ne diferențiem, în primul rând, faptul că ne pasă într-adevăr de pacienți și că încercăm să le oferim lucruri la cele mai noi, apariții în domeniu. Da. Care sunt, știu și eu, poate cele mai mari obstacole pe care le-ați întâlnit în drumul acesta? Obstacolele nu sunt puține, nu știu dacă neapărat sunt mari, sunt cele legate de birocrație în principiu, pentru că e nevoie de foarte multe aprobări ca să poți funcționa cu un cabinet de genul acesta, de furnizor de dispozitive medicale. Practic, trebuie să treacă cam 6 luni între momentul în care îți propui să începi și momentul în care ai toate avizele în buzunar. Deci, timp în care, evident, că trebuie întreținut financiar tot aparatul. Da. Dar, apropo, având în vedere că sunteți în relații cu multe personalități din afară, la ei tot așa este birocrația aceasta? Sau? Nu e chiar așa. În general, cam într-o lună, două, poți să-ți obții toate avizele necesare. Problema la noi, în principiu, este lipsa comunicării între instituțiile statului. Nu lipsa comunicării noastre ca furnizor cu instituțiile, ci ele între ele și, în fine, duc informațiile destul de greu și durează. Peste tot trebuie să aștepți 30-40 de zile un răspuns, apoi să iei hârtia de acolo, să o duci tu dincolo, nu se duc automat lucruri. Și așa mai departe. Practic, birocrația e cea care ne îngreunează viața. Și care ar fi cel mai, mare avantaj? Cel mai mare avantaj, având în vedere că mie și colegilor mei ne place să lucrăm cu oameni, este acela că vedem că chiar facem o schimbare în viața oamenilor respective, adică vin părinți care ne spun, uite, a început să vorbească, îi vedem pe copii că se duc la școli normale, deja avem pacienți care au intrat la facultăți, bătrâneii la fel vin și ne spun că în sfârșit reaud și ei lucrurile pe care nu le mai auzeau de ani bune, adică e o satisfacție când vezi că într-adevăr îl ajuți pe cel care are nevoie. Având în vedere emisiunea pe care o pregăteam, am văzut că oferiți sau încurajați cei care sunt în contact cu dumneavoastră să meargă într-o tabără de vară. Da. Copii, adulți, da, cum reușiți să-i stăpâniți, să zic așa, să lucrați cu toate categoriile acestea de vârstă? Avem, anul acesta o să organizăm 2 tabere de vară, pentru că deja s-a mărit numărul de pacienți dornici să participe. Sunt tabere adresate atât pacientului, cu acuzii, cât și familiei, pentru că sunt invitați psihologi care vor ține niște seminare despre cum să comunici într-un mod neagresiv, dar totuși insistent cu copilul, în așa fel încât să-și dezvolte vorbirea. Sunt activități pentru copii. În principiu, asta e o altă parte frumoasă a meseriei, faptul că noi ne vedem periodic cu pacienții pentru reglaje și atunci le spunem, uitați, o să avem această tabără, ei se înscriu, anunțăm și pe Facebook datele și toate coordonatele și oamenii se înscriu de la an la an tot mai mulți. Pot veni și adulți și copii. Da. Dacă cineva vrea să îmbrățișeze meseria aceasta de audiolog, ce ar trebui să știe? Sau unde ar trebui să fie îndrumat, să zic așa? În prezent, situația e puțin critică, așa, în sensul că s-a desființat, din păcate, această specialitate din cadrul Facultății de Medicină, dar sunt inginerii medicali care pot obține aviz de liberă practică pe audiologie. Cei care au ori doar facultatea, ori și mai bine un master absolvit în inginerie medicală pot fi instruiți și pot să devină audiologi, adică pot să aibă aviz de liberă practică. Mai sunt cei de la Facultatea de Asistență Medicală, care în anul 3 fac un an întreg audiologie. Noi avem studenți la noi acolo în practică, interesant. Numai că nu pot să se ocupe decât de partea de testare, nu și de partea de protezare. Inginerii medicali pot să se ocupe de tot ce înseamnă audiologie. Nu am înțeles. Și o ultimă întrebare. Dacă ar fi să o persoană care ne ascultă să fie nevoită să apeleze la audiolog, care ar fi primii pași pe care ar trebui să facă? Am înțeles, merge la medicul de familie, da, vede despre ce e vorba și știu și eu, ajunge să îi fie recomandat un
o aparat auditiv, da. Da. So, de unde să știe cum să aleagă cea mai bună proteză sau... Partea bună este că nu trebuie să aleagă singur, în principiu va fi îndrumat de audiolog. Pentru că întotdeauna ne punem întrebarea asta, e bun aparatul? Da, sau? Da. Din păcate, fiind un domeniu destul de tehnic, e uneori greu să faci alegerea asta dacă nu ai informații tehnice, da. Dar în principiu... Și, exact, nu e ca la televizoare sau știu eu de unde te poți informa, poate să ai mai multe informații, de aceea întreb. Uh-huh. Cum își poate da seama sau cum să se asigure că într-adevăr el o să aibă parte de un aparat cât de cât bun? Varianta cea mai sigură ar fi să-l probeze. Deci asta putem face și noi și la orice cabinet. În principiu se poate alege dintre câteva tipuri de aparate potrivite pentru tipul de hipoacuzie al pacientului. Bineînțeles, se ține cont și de criteriile estetice. Dacă știu eu, vorbim de persoane mai tinere, există aparate foarte micuțe și discrete. Și un test de 2-3 săptămâni cu fiecare poate fi clarificator. Da. Mm-hmm. Mulțumesc tare mult, Anca Modan, pentru prezența în emisiunea, în rubrica noastră, Sfertul Economic. Succes mai departe! Mulțumesc. Mulțumim, dragi telespectatori! Până data viitoare, la revedere!